Bună, sunt Dani. Poate ați auzit de mine. Nu am mai postat de literalmente 500.000 de ani și asta pentru că I just didn't feel like it. Nu știu, nu am avut energie și nu am avut... nu pot să zic că n-am avut timp, asta ar fi o minciună. Îmi pare rău, știu că nu fac o treabă bună la a fi YouTuber, nu sunt YouTuber încă. Doar că things happened și nu am avut energia necesară să filmez și să editez, dar știu că am promis acest video de foarte mult timp și astăzi urmează să merg la un date și mi-am aranjat bretonul și m-am gândit, hei, ar fi o oportunitate bună să filmez acest video pe care l-am promis oamenilor de atât de mult timp. Deci da, astăzi o să vă arăt cum să vă aranjați bretonul, de la cum îl prindeți, cum îl tundeți. Sună ca și cum vă învăț să vă tundeți canișul. Da, nu știu ce produse să folosiți și cum să-l aranjați ca să arate cât mai ok și să reziste cât mai mult. M-am vopsit, iarăși. Asta o să fie intro-ul meu pentru toate videourile, probabil, la cât de rar le fac. O să fie gen, hei, bună, sunt Dani, nu știu dacă mai țineți minte. M-am vopsit, apropo. Anyhow. Da, cam asta ar fi și... Încep! Scuze, nu am mai făcut videouri de atât de mult timp și cred că o să fie foarte awkward. Cred că o să urăsc să editez acest video. Cred că o să fiu cea mai enervantă persoană în acest video. Și în general. Ok, înainte de a începe cu partea în care literalmente îmi stilizez bretonul, vreau să vă dau câteva sfaturi pentru pre-aranjatul de breton. Ok, se vede că n-am mai făcut asta de ceva timp. În primul rând, după cum puteți vedea, am deja machiaj pe față și asta pentru că acesta ar fi primul meu sfat, ca înainte să ieșiți, atunci când vă pregătiți, mai întâi să vă machiați și apoi să vă aranjați părul, mai specific bretonul, pentru că, na, în mod normal, atunci când te machiezi, te dai cu fond de ten și îți faci sprâncenele. Nu toată lumea face asta și nu zic că trebuie să faceți asta, dar în general ai treabă și cu fruntea și cu ochii și vrei să-ți dai bretonul la o parte, nu așa? Exact. Și în momentul în care îl dai la o parte, nu o să stea la fel de bine și atunci înseamnă că l-ai cam aranjat degeaba. Deci, primul lucru asupra căruia vreau să vă atrag atenția atunci când vă aranjați bretonul, înainte de a vă machia, este să nu îl separați la jumătate, adică așa. Și să nu folosiți clame zimțate care ar putea să vă lase urme pe păr. Știți la ce mă refer? Știți la ce mă refer. În schimb, vă recomand să folosiți clame speciale pentru breton. Astea sunt cele pe care le am eu. După cum puteți vedea, la spate nu au deloc zimți, sunt complet plate și asta înseamnă că nu vor lăsa urme pe breton, ceea ce este ceea ce urmărim. Și mai mult decât atât, motivul pentru care nu vă recomand să vă separați părul așa, este pentru că de foarte multe ori bretonul vostru va reține cumva poziția asta, mai ales dacă stați foarte mult să vă machiați. Și chiar și dacă încercați să-l aranjați altfel, e posibil să tindă să se despartă la mijloc. Ce vă recomand însă este în continuare să vă împărțiți bretonul în două, însă în loc să-l dați către ureche, către partea respectivă, este să-l puneți cumva în X. Deci, practic, luați o clămuță și o puneți în partea opusă și faceți același lucru și cu cealaltă jumătate rămasă de breton. Eu nu știu dacă am făcut asta foarte bine acum, pentru că nu am o oglindă. Deci, practic, asta veți avea. Arată ciudat și, într-un fel, nu e la fel de confortabil, dar automat bretonul vostru va sta cât mai unit în felul ăsta. Deci da, clămuțele astea specific Sanrio se găsesc cam peste tot în Japonia, dar bineînțeles nu trebuie să aveți exact la fel, deși le puteți cumpăra de pe Amazon. Tot ce vă recomand este să, din nou, urmăriți ca aceste clămuțe să fie plate, deci să fie speciale pentru breton. Cu siguranță găsiți în orice magazin așa ceva. Ok, sfatul numărul 2 este să vă spălați bretonul cât mai des. Știu că nu este ideal, adică cel mai probabil nu ar trebui să ne spălăm pe păr în fiecare zi, dar nici nu cred că îl afectează atât de mult, atâta doar că, într-adevăr, dacă
aveți părul vopsit, dacă aveți mai ales culori nenaturale, e posibil să se ducă mult mai ușor. Însă, realist vorbind, ăsta este modul în care arată cel mai bine bretonul. Multe persoane de aici, din Japonia, își spală bretonul zilnic sau chiar părul cu totul zilnic. Deci da, avantajul este că nu durează mult, se usucă foarte repede și da, va arăta mult mai bine, mai ales dacă sunteți ca mine și aveți ternul uleios sau combinație. Recomand. Ceea ce o să fac acum o să fie să îmi separ bretonul și părul din jurul bretonului și asta este ceea ce voi spăla în chiuvetă. Știu că e aiurea, dar da. Also, spre deosebire de felul în care îmi spăr tot părul în mod normal, când vine vorba de breton și de spălatul aproape zilnic, ce fac este să îl dau cu șampon o singură dată, adică nu dau cu șampon colorat sau cu șampon de 2 ori sau cu balsam sau mască sau orice altceva, pur și simplu șampon, odată uscat și gata. Și asta mă vede ce să fac acum. Bun, avem breton spălat și acum voi trece la partea în care vă arăt cum să vă tundeți bretonul. Nu sunt expertă și eu mai greșesc, dar ca idee, primul sfat, de fapt cred că sunt la al treilea sfat, nici nu mai știu, este să vă luați foarfece speciale de tuns. Mențiune, dacă aveți sub 18 ani, rugați un adult să vă ajute, bineînțeles, nu vă apucați voi să faceți asta. Dar da, nu folosiți foarfecă de hârtie sau mai știu eu ce, luați-vă o foarfecă de tuns, găsiți peste tot, găsiți pe EMAG, găsiți pe Amazon, pe ce vreți voi. Și un alt sfat pe care l-am învățat uitându-mă la youtuberi din Japonia este să vă tundeți bretonul foarte, foarte puțin, cât mai des, mai degrabă decât să-l lăsați să crească, cum am făcut eu acum pentru acest video, și să tăiați bucăți foarte mari din el și să riscați să greșiți. În plus, nu numai că minimizați riscul de a greși, pentru că aveți un model corect de urmat de cum să vă tăiați bretonul, ci îl faceți să arate super frumos aproape de fiecare dată. De exemplu, am văzut unii influencer și youtuberi care își tund bretonul literalmente în fiecare zi, puțin câte puțin, nu cu ideea de a-l scurta, ci de a-l egala, deci da, aveți grijă la chestia asta. Am o pungă aici și o să încep să-l tund. Eu personal mi-l tund drept și îmi place să fie mai degrabă lung și mai grosuț. Deci da, let's go! Ok, sunt mai multe moduri în care să vă tundeți bretonul. Poate fi drept, complet drept, pațun, cum îl voi tunde astăzi, sau poate să fie ca un fel de oval, semicerc, în care vă lăsați părțile astea mai lungi, cum mi l-a lăsat mie tipa care m-a tuns, pentru că am uitat să specific, că mi-e place să fie drept. Mi se pare că arată super cool atunci când e drept, dar dacă vă place un aspect mai natural și mai girly, aș zice, și mai finuț, mergeți pe cel oval. Dar cred că e mai greu de tuns, nu știu. Și, bineînțeles, după cum vă spune și propria logică, tundeți puțin câte puțin ca să nu greșiți. Eu inițial îl tund mai întâi pe orizontală și apoi merg puțin pe verticală. Dar dacă vreți un breton care arată see-through și cât mai wispy, asta e termenul. Dacă vreți wispy bangs, tundeți numai așa. Eu când le aveam subțire și gen wispy sau curtain bangs, exclusiv pe verticală îl tundeam și arăta genial. Asta am acum, bineînțeles, dacă aveți păr, probabil că știți asta deja, dar mai bine să lăsați puțin mai lung, pentru că oricum se mai ridică puțin în momentul în care se usucă. Dar da, this should be fine. Tocmai mi-a murit bateria de la cameră, pentru că am uitat să o încarc, pentru că n-am mai făcut YouTube de 500.000 de ani. În fine, sfatul numărul 4, wow, tocmai am văzut cum mi-a căzut o bucată de păr. Dacă aveți breton, nu mai umblați cu perii, cu nu știu ce piepton pe care l-ați găsit undeva într-un sertar, luați-vă piepton de genul ăsta. Eu am o grămadă, cu cât au zimțișorii mai mici, zimțișorii, dinții, cu cât au zimțișorii ăștia mai mici, cu atât mai bine, pentru că vă fac bretonul să arate mult mai natural. Când am venit în Japonia în primăvară, am observat foarte multe fete în
băi la zona de machiaj, folosind pieptăn de genul ăsta. Bineînțeles, este super practic și faptul că se pliază, pentru că în momentul în care vă luați așa ceva, vreau să-l aveți la voi de fiecare dată, dacă aveți breton, pentru că it's a lifesaver, efectiv. Mai ales dacă tinde să vi se îngrașe bretonul. Nu zic o să arate perfect, dar o să ajute foarte, foarte mult. Și în general, indiferent de ce tip de ten aveți și de cum vă arată bretonul în timpul zilei, ajută foarte mult. Căutați pieptăn de genul ăsta, nu trebuie neapărat să se plieze, bineînțeles, să ai doar ceva ce îl face mai practic, dar oricum este foarte micuț, foarte ușor și îl puteți căra peste tot și, din nou, ajută enorm când vine vorba de breton. Ok, o să trec și la partea în care mi usuc bretonul, pentru că și asta este foarte specifică. Ce vreau să menționez în primul rând este că voi folosi în continuare acest pieptăn în timp ce mi usuc bretonul și doi, îmi usuc mai întâi bretonul și apoi o să-mi usuc părțile astea din jurul feței. Motivul pentru care fac asta este că dacă aș începe prin a-mi usca părțile astea de aici, bretonul meu s-ar duce all over the place. În continuare o să se ducă atunci când mă apuc să le usuc, dar prefer să am bretonul cum trebuie și apoi pot să mai aranjez șuvițele astea, pot să le îndrept cu placa și așa mai departe. Deci da, le dăm după urechi, we don't mind them, ne interesează doar bretonul. Încă un sfat, o să presupun că este sfatul numărul 5, țineți voi socoteala sau eu de la editare voi ține socoteala. Dacă vreți un breton care să fie puțin mai wavy, care să aibă mai mult, nu știu dacă volum este cuvântul potrivit, dar să fie gen așa, bineînțeles vă recomand să folosiți bigudiuri, dar nu folosiți bigudiuri subțiri, luați cel mai mare bigudiu pe care îl găsiți și vă puneți bretonul și vă descurcați. Eu nu prea folosesc pentru că îmi place bretonul foarte, foarte, foarte drept. Nu mă deranjează dacă e cât mai lipit de frunte, chiar îmi place, îmi convine. Și da, eu o să vă arăt bretonul pe care mi-l fac eu. Let's go, vorbesc prea mult. Ok, un alt sfat este, și asta se aplică la tot părul, sincer, nu neapărat doar când vă uscați bretonul, dar vă recomand să țineți fionul deasupra capului vostru și să uscați din poziția asta cât mai mult posibil. Deci nu mergeți așa, we don't want that, pentru că o să fie foarte haotic bretonul. În schimb, dacă vă țineți fionul deasupra capului, bretonul o să se usuce cât mai drept și cât mai lipit de frunte, practic. Și pe măsură ce usuc bretonul, o să vedeți că îl și pieptăn în continuu. Deci da, pare zgomotoasă, doar că o să scot sunetul. Ok, puteți să vedeți deja că începe să se usuce și că este foarte drept. Also, odată ce termin să mă usuc, o să mă duc iarăși și o să mai îmi tun bretonul ca să legalez și să văd pe unde am greșit. Deja văd că am tuns o șuviță foarte scurtă, da, e ok, asta e. Ok, o să mă duc până la baie să mai aranjez bretonul și revin. Ok, cam asta avem. Nu este perfect, bineînțeles, nu este ca și cum ați merge la salon, dar, sincer, cine vrea să meargă la salon de fiecare dată când crește bretonul. Ok, o să mă apuc să usuc și părțile astea. Ce fac este doar să îmi folosesc pieptănul și să îmi țin de breton astfel încât să nu se ducă chiar peste tot în timp ce usuc șuvițele astea. După cum vedeți, și șuvițele astea le usuc înspre față. Ok, vă zic sincer, eu niciodată nu am răbdare să se usuce șuvițele astea complet. Și până mi se mai usucă șuvițele astea în mod natural, o să mă duc să-mi fac niște codițe și revin. Mi-am îndreptat părul, mi-am îndreptat și șuvițele astea gen himecat și vreau să vă arăt și cum să vă îndreptați și voi bretonul dacă este ceva de care aveți nevoie. Sincer,
Nu am mare nevoie astăzi. În general, imediat ce se usucă drept. Dar da, o să încerc să-l fac și mai drept. Bun, să sperăm că nu mi se va descărca bateria, o să mi se descarce bateria. Anyhow, haideți să vă arăt cum să vă întindeți bretonul. În primul rând o să aveți nevoie, da, de o placă de întins părul. Eu folosesc una din Japonia, e super ieftină, dar ce mi se pare foarte tare este că în Japonia au plăci de întins părul speciale pentru breton sau speciale de cărat în geantă, în ghiozdan. Este vorba de niște plăci de întins părul mult mai micuțe și mult mai subțiri, care fac mult mai ușor întinsul strict de breton. Deci dacă găsiți așa ceva, sigur vă recomand, eu asta am și cu asta m-am obișnuit. Dar un lucru foarte important, nu vă luați pur și simplu bretonul cu totul și începeți să-l îndreptați, pentru că nu o să stea drept. Ce este foarte important este să vă întindeți bretonul pe straturi, așa cum practic vă întindeți și părul. Deci o să prind mare parte din bretonul pe care îl vedeți aici și o să îl întind pe secțiuni, pe straturi. Așa mi se pare că are sens să le zic. Ok, nu știu cum o să fac asta fără oglindă. Oh, Doamne, sper să nu-mi ard bretonul. Sau fața. Ok, nu promit că fac o treabă foarte bună pentru că literalmente nu văd nimic. Dar ați prins ideea și o să fac asta cu fiecare strat. O să mai îmi las o parte din breton. Bun, mi-am îndreptat și bretonul. Sincer, nu face o mare diferență. Din nou, era destul de drept. Cred că se vede mai mult unde am extensia neagră. Și după ce l-am îndreptat, am mai trecut odată să-l tund și să-l egalez. Și încă un mic sfat, deși probabil majoritatea lumii știe chestia asta deja, dacă vreți să scăpați cât mai repede și cât mai eficient de părul care vă rămâne pe obraj, pe față după ce vă tundeți și în același timp fără să vă stricați machiajul, este să luați niște scoci și să tamponați ușor și o să ia majoritatea părului. Haideți să vă arăt cum să setați acest breton ca să reziste cât mai mult. Vreau în primul rând să vă arăt un produs pe care nici eu nu l-am mai încercat până acum, literalmente astăzi l-am luat, dar este acest lipici pentru breton. Literalmente asta se numește Maegami Gru. Am aflat de el dintr-un TikTok și aparent este ceva ce folosesc și foarte mulți idoli pentru că dansează pe scenă și mereu mă întreb cum le stă bretonul perfect dacă dansează atât de mult și transpiră și mai știu eu ce. Dar da, aparent asta ar fi. Este ca un lipici de gene false, o să presupun, cu care te dai pe frunte și aparent îți stă bretonul cât mai lipit de frunte mai mult timp și dacă bate vântul. Acum nu știu unde ați putea găsi asta în România, dar cu siguranță găsiți ceva de genul pe internet. Așa arată sticluța. Oh, wow, e foarte lichid, e mult mai lichid decât mă așteptam. Miroase... miroase a parfum? Miroase alcool cu puțin parfum, nu știu cum să zic. Dar da, o să încerc să mă... o să încerc să mă dau foarte ușor. Ok, sincer, nu știu dacă face ceva. Ba da, face ceva, cred. Ok, eu m-am dat în partea de jos ca să stea cât mai lipit, dar în același timp să nu se vadă foarte tare pe frunte, să nu se vadă ciudat. Mi-am dat și o bucată aici, puțin mai sus, ca să văd chiar cum funcționează, dar pare ok, presupun. I don't know. Ok, ca să trecem la ceva ce lumea chiar poate cumpăra și din România, fixativ, bineînțeles, asta e din Japonia, dar voi luați ce trebuie. Wow! Se sertează.
Kepu, sponsor me. Știu că sunt foarte enervante, dar și felul în care te dai cu fixativ face o diferență în ceea ce privește bretonul. În primul rând, nu vă dați cu prea mult fixativ pentru că altfel o să arate murdar părul foarte, foarte repede. În al doilea rând, vă recomand să vă dați cu mai mult fixativ în partea de aici de sus și cât mai puțin în partea unde chiar este fruntea voastră și cât mai aproape de ochi. Încercați să evitați prea mult fixativ. Deci, după cum vedeți, am dat în partea asta de sus. Apropo, ăsta este un fixativ de nivelul 4, dacă ajută cu ceva, deși niciodată n-am simțit vreo diferență. Ok, și ce o să fac acum este că o să mă dau cu fixativ pe deget și o să dau foarte ușor în partea de jos. Deci ce facem asta este pentru că vrem să evităm să punem foarte mult produs pe partea centrală a bretonului, pentru că din nou o să aibă tendința de a arăta foarte murdar în cazul ăsta și nici nu ar mai arăta natural, pentru că automat șuvițele de păr ar începe să se unească între ele și ar arăta, da, nu știu, puțin mai murdar. Deci vă dați în partea asta de aici. Știu că e ciudat, dar, din nou, am văzut asta la un idol pe TikTok și mi s-a părut o idee foarte bună, am încercat și a funcționat, sincer. Ok, îmi pare rău dacă se tot schimbă perspectiva, activ nu am răbdarea necesară și nici timpul necesar să aștept să mi se încarce complet bateria de la cameră, așa că sunt iar pe telefon. Dar da, câteva sfaturi pentru breton. În primul rând, sunt convinsă că toată lumea știe asta deja și toată lumea folosește deja produse de genul ăsta, dar luați-vă șampon uscat, efectiv sunt niște daruri zeiești pe care nu le găsesc la fel de ușor pe cât mi-aș dori în Japonia. Șampoanele uscate de aici nu sunt la fel de bune, sincer, iar cele de la Batiste sunt mult mai scumpe decât în România. Dar da, în România le găsiți cam la orice farmacie sau orice hipermarket, a zice, și de multe ori sunt și la ofertă. Vă recomand să folosiți șampon uscat și știu că există și în variante mai mici, în tuburi mai mici pe care puteți să le luați cu voi și da, vă recomand șampon uscat, e minunat, îl ador. Și încă un produs pe care vreau să vi-l arăt, pe care am început să-l folosesc odată ce am venit în Japonia, sunt aceste hârtiuțe, sunt similare hârtiilor pe care le folosiți pentru când aveți tenul uleios, ca să vă ia din sebum, practic. Așa arată. Ați putea zice că sunt exact hârtii pentru ten și probabil că pot fi folosite pentru ten, dar diferența este că față de cele pentru ten, astea sunt puțin mai powdery, gen se simte că au un praf foarte fin, probabil un fel de pudră de talc sau ceva de genul, și ce faci este că pur și simplu throughout the day îți iei bretonul sau îți iei părul și faci așa și în general mai ia din ulei, cred. Sunt 100% sigură că puteți găsi așa ceva pe AliExpress sau pe orice magazin care duce produse asiatice, dar chiar și dacă nu găsiți așa ceva, aveți din nou opțiunea șampoanelor uscate în tub mic sau puteți folosi în al doilea rând hârtia specială pentru ten, despre care v-am vorbit. Eu înainte să descoper că există hârtii speciale pentru breton, foloseam sincer hârtiile pentru ten și funcționează și ele. Nu este chiar același lucru, dar foarte, foarte aproape. Și da, cam astea ar fi sfaturile mele pentru un breton cât mai strong. Deci da, cam astea ar fi sfaturile mele în ceea ce privește bretonul. Sper că v-au fost de ajutor, sper că ați învățat ceva nou, ce puteți folosi și voi în momentul în care vă aranjați bretonul, sau poate nu aveți breton, poate v-am făcut să vă doriți breton, poate v-am făcut să nu vă doriți breton, ceea ce completely understandable. Dar da, așa îmi aranjez eu bretonul, în stil Jirai Kei. Nu trec prin toți pașii ăștia în fiecare zi. Deci da, mulțumesc că v-ați uitat la acest video, sper că v-a fost de ajutor. Lăsați în comentarii orice sfaturi aveți voi în legătură cu bretonul sau cu îngrijirea părului în general și nu uitați să dați like și share, m-ar ajuta super mult și ne vedem data viitoare. Pa, pa!